Bună ziua, vă spun tuturor, eu sunt Pavel și astăzi o să încercăm împreună să reparăm un cablu de la un aspirator. Da, după cum știm, fiecare avem în casă, mai mare sau mai mic, mai bune sau mai puțin bune, scule casnice, dar cred că la ora actuală este un lucru care este de nelipsit. După cum vedeți, mi-a dus cineva ca să repar acest aspirator și uitați-vă cum s-a procedat la acest aspirator. O zis merge, nu merge, l-am sucit, l-am răsucit și l-a adus la mine să îi fac ceva mai bine dacă putem. În ciuda faptului că este torsionat aici și a dat cu acesta cu astfel de scoci, totuși nu merge și prin o analiză așa mai simplă am observat că undeva este întrerupt, că s-a tras foarte puternic și probabil și pe circuitul lui. Pe la mijloc undeva este și ciupit la ușă și da, deci eu am decis ca să îl schimb în totalitate, să îl înlocuiesc cu unul nou nouț cu o secțiune puțin mai mare. Nu știu dacă pot să vă arăt, aici acest aspirator are 1200 de W, este pe o singură treaptă, deci el merge la capacitatea maximă în momentul în care îi dăm drumul și are o secțiune de 0,75. Deci este undeva cam la limită, pentru că pe 0,75 putem trage undeva la 1300 de W. Bun, eu am decis ca să pun acesta o secțiune de 1 mm pătrat ca să nu mai existe probleme și să fie puțin mai rezistent. Îl vom desface și o să vedem cum procedăm. Deci, așa cum am mai spus întotdeauna, scula potrivită la locul potrivit. Aici trebuie un Torx 15. Eu întotdeauna am la îndemână un magnet când lucrez și îl prind pe el, că atunci când îl caut la sfârșit să-l găsesc mai ușor. Deci haideți să desfacem puțin să vedem ce operă de artă a construit aici. Uitați-vă aici, super, super profesional, șurub mai mare, șurub mai mic. În momentul în care nu avem posibilitatea să cumpărăm un cablu original de la firma acelui aspirator sau acelui aparat care vrem să-l înlocuim, atunci există foarte multe modalități. Dar eu zic că asta chiar nu este de treabă ce este aici și atunci vom încerca împreună să facem o treabă profesională. Ce vreau să vă arăt, la tot răul putem găsi și un pic de bine. Deci dacă această persoană incompetentă sau nespecializată în electrică a făcut această legătură care este de proastă calitate și nu vă sfătuiesc să o faceți sub nicio formă, totuși a făcut un lucru destul de bun, le-a pus în cascadă. Deci una a dezizolat-o la o anumită înălțime și alta a venit cu vreo 2 cm mai jos și a dezizolat-o și a sucit-o în felul acesta și de aceea, bineînțeles, nici nu s-a făcut scurt circuit. Deci, cum v-am mai spus, eu nu vă sfătuiesc să faceți o astfel de lucrare. Da, ceea ce există două modalități. Deci există modalitatea de a lăsa acest păpuc aici, această conexiune originală, da? În cazul în care vrem să sau avem posibilitatea să cumpărăm un cablu original, doar să schimbăm și să punem ăsta și noi în acest cablu vechi cum ar veni să ne legăm de ăsta și mai există modalitatea să-l secționăm aici și să ne legăm direct de cablu nou care l-am cumpărat. Foarte mulți dintre oameni au tendința să pună o astfel de clemă pe un conductor de acesta multifilar și lițat, dar eu nu aș recomanda nimănui să facă, pentru că acest șurubel va tăia
lițele le va împrăștia și nu va fi o conexiune foarte bună. Însă, dacă aveți ceva de genul acesta, după cum vedeți, totuși ar merge. După cum vedeți, ea are o clemă de metal și șurubul apasă pe acea clemă de metal și va strânge lițele frumos pe fundul acelei cleme. Deci este mult mai bună în cazul în care aveți o astfel de clemă. Însă, la ora actuală există multe tehnologii și multe posibilități. Deci, una din ele ar fi ca să folosim niște cleme Vago, de exemplu, 221, 222. Eu consider că ar fi una dintre cele mai simple până mergem în magazin. Bineînțeles, nu știu cât se găsește în România, deci până mergem în magazin și cumpărăm astfel de cleme, am luat un Vago 222221, da? Și am deschis, deci nu trebuie nici crimpate și nu trebuie nici pin terminal pus peste el. Și eu zic că este foarte, foarte ok această lucrare. Deci, în momentul în care se pune un vago, atunci nu este absolut nicio problemă. Deci se poate pune foarte, foarte bine și s-a rezolvat problema. Deci este foarte stabilă. Am pus aici la o parte fază, la o parte nulu și am rezolvat problema. Însă, în cazul în care, deci există multiple metode, ce să spun, aș putea să spun și există și posibilitatea de a le răsui și pur și simplu cositorii, trage manșon pe el, însă eu nu sunt adeptul acelui, ia multă, multă muncă și da, eu nu obișnuiesc să fac așa ceva. Și mai există modalitatea aceasta, să punem un vago din acesta micuț, să punem ăsta cu doi poli, da? Și, dar însă pentru a face operațiunea aceasta avem nevoie deja un pic de niște scule puțin mai performante. Da? Deci ne trebuie pin terminal, ne trebuie un clește pentru sertizat, ne trebuie un pic profesionalism, da? Și atunci venim fain frumos, am introdus, se poate introduce acești pini și în astfel de vago, am împins puternic, frumos în față, după cum vedeți ele până aici în față, din coace am venit cu următorul și am rezolvat problema. Deci vom face la fel și la piesa cealaltă, după care le vom conecta în aceasta. Pentru ca să nu tăiem, în caz că firma respectivă găsește cablul original, atunci numai introduce în mufa asta și s-a rezolvat totul. Însă, dacă sunteți un partener cu care dumneavoastră colaborați cu această firmă și dar în repetate rânduri dumneavoastră schimbați, faceți servisurile la aceste scule și vreți, sau sunteți prieteni pur și simplu de familie sau faceți pentru dumneavoastră și aveți scule, dispozitive și verificatoare, atunci puteți lucra puțin mai profesional. Deci eu am să aplic altă metodă, am să tai de tot, merge la coșul de gunoi. Aici se va dezizola ambele fire și se va pune pin terminali, da? La fel se va face și la acest conductor. Deci îl vom dezizola frumos, bineînțeles cu scule profesionale, deci nu cu dinții, nu cu patentul, nu cu cleștele, ci cu o sculă care nu deteriorează conductorul, nu taie lițele și rămâne perfect. Vom pune pin terminal pe ambele părți, după care vom monta această jucărie. Deci una va rămâne permanent pe aspiratorul nostru
și cealaltă pe cablu care îl vom lua. Deci pur și simplu se desfac șurubelele, se introduce faza și nulul, pentru că acesta este doar cu două fire. Nu este pe, pentru că așa este, cărcasa totul e de plastic și așa mai departe. Și vom pune prin terminal, vom introduce unul într-un capăt, unul în celălalt, după care vom cupla împreună. Pentru că am spus că este o secțiune de 1 mm pătrat, da? În cazul nostru este de culoare roșie, dar asta nu înseamnă că e bătut în cuie, deci în alte țări, în alte zone se folosește și alte culori, deci aia nu-i atât de important. Deci la fel cum am zis, se vor pune acești pin terminali frumos și se vor crimpa cu acești clește sau se vor sertiza, cum spuneți dumneavoastră. Mulți dintre dumneavoastră care au urmărit filmulețele mele știți că asta este metoda care eu o folosesc, da? Întotdeauna las lițele un pic mai lungi și ca să am siguranța că au fost prinse în totalitate în crimp, după care le secționez frumos și le aduc unde trebuie. La fel vom face și cu aceste două fire, vom pune pin terminali. Deci un lucru trebuie avut foarte mare grijă înainte de a pune acest conector, da? Înainte de a-l pune acesta, trebuie să fim foarte atenți să montăm aceste plasticuri prin care vine conductorul nostru, deci cablul nostru, da? Și atunci nu greșim, că după aceea nu mai putem trage, că este mult mai mare. Deci foarte atent, prima dată băgăm această protecție, da? Și după aceea, la urmă, legăm jucăria. Deci acum, după ce am pus acești pin terminali, vom pune și în partea aceasta la altă, vom strânge frumos acest conector, după care se apropie de final lucrarea noastră. După ce le-am conectat ambele părți, nu ne rămâne decât să apropiem această protecție, să spun așa, din plastic, să punem șuruburile și să îl conectăm cu celălalt. După cum vedeți, aici are niște clicheți. În momentul în care dorim să le desfacem, apăsăm cu o șurubelniță în această găurice, deci el vine fain frumos în poziția asta și am conectat-o. Deci nu mai iasă, deci este foarte, foarte fixă. Deci vom pune șuruburile înainte de a fixa acest dispozitiv de strângere. Da, eu recomand ca să folosim 2-3 ture cu bandă de izolat și atunci în momentul când acest plastic se strânge nu va deteriora cablul nostru și eu spun că este mult mai bine. Deci asta așa procedez eu, fiecare face cum îl luminează Dumnezeu. Deci eu așa procedez, îl trag frumos acolo și acum strâng cu două șuruburi pe acest conductor și pe acest cablu și nu mai se deteriorează. Deci am pus totul la loc, am finalizat lucrarea, am face o scurtă probă. Deci totul funcționează foarte, foarte bine. Da, dragi prieteni, cu speranța că împreună am mai învățat câte ceva. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare, vă spun Dumnezeu să vă binecuvânteze și aveți grijă de sufletele voastre. Ne vom întâlni data viitoare dacă Dumnezeu va mai îngădui să fie o data viitoare. Vă salut!